12 și 10 minute, aproape am terminat cu pachetele, 40 de ghiozdane pentru Oltenia, mai sunt și copii de astea. Asta e obiectivul principal pentru misiunea de acum, pentru că nu prea avem foarte multe date despre zona în care mergem, dar am zis că niște rechizite sigur sunt de folos, așa am făcut 40 de ghiozdane complet echipate și sperăm să fie începutul unei lucrări, adică sigur să fie. Miha, ia un interviu la șoferul nostru. 6:35 am ajuns cu bine la Rum și Varna, Dan Mitroi. Fiți binecuvântați și Domnul să vă răspătească. Vom umbla pe meleagurile astea. Ești pacea mea, Doamne, ești Tu, ce noi dorim. Alin, aici poți să mai oprești un pic și imediat după aia poți. Aici ai, uite aici ai locul în care noi ne adunăm. Aici e biserica, asta e biserica. Ziua judecății la ușă. Ce fel de oameni ar trebui să fim noi? Să luăm atitudine, să ne pregătim, să ne întâlnim pe Domnul Iisus. Vino și-n casa mea, vino și-n casa mea, vino și-n casa mea, când furtuna este grea. Astăzi, prin tinerii aceștia, Dumnezeu ne-a adus aminte că El ne iubește. Data asta vom merge la o familie care are vreo 7 copii, trăiesc într-o singură cameră și destul de încercat, destul de greu se descurcă și da, o să încercăm să fim un sprijin pentru ei totodată și moral și spiritual și în tot ceea ce Domnul ne va pune pe inimă și ne va lumina, ne va călăuzi în direcția asta, vom încerca să fim alături și să arătăm totodată lumina lui Hristos în viața lor. Acum, fiindcă vă iubește, Dumnezeu pregătit să vină și oamenii ăștia aici, ca să vă spună că Dumnezeu pregătește în mod special și pe dumneavoastră. Și pe fiecare om de pe pământul acesta, la care diavolul îi spune la ureche, ești un păcătos, ești un nimeni, ești un vai de tine. La omul acela pe care diavolul îl ține sub minciună, Dumnezeu vine să-i spună că îl iubește și pentru el a plătit prețul răscumpărării. Iisus a murit pentru păcatele noastre, ca noi să fim iertați. Noi te iubim, Domnule, mare înălțăm, căci în tine e puterea, în tine măreția, prin care suntem biruitori. Ție ne închinăm, ție ne închinăm, o Doamne, sfinte în fața ta stăm. Doar pe tine te lăsăm, domnește Tu printre noi. Sper să ne ocupăm de această familie, de chiar să ne ocupăm de această familie și vrem ca pe lângă toate chestiile materiale în care îi vom ajuta să fim un sprijin, vrem să aducem și o pace și un pic de speranță pe minimele lor. Ați luat școala astăzi? Sunt nemulțumiți. Da? Ați luat școala? Aici e. Dacă aveți pace și bucurie pe lucrul Ei nu vor să asculte așa. Salut la cameră! Tot ce vedeți. Ciao! Nu i-am spus afară, nu. Ciocnește o roșu și ce spui? Hristos a înviat. Deci a venit înapoi. Mă, cine a intrat acolo nu mai vine, mă. Hai, Auzi, dacă cred că a înviat, atunci cred până la capăt că a înviat, dacă nu cred atunci. Dătător. Dacă există un dar, eu îți dau ție un leu, da? Înseamnă că eu sunt dătătorul, eu îți dau ție. Dumnezeu ne-a dat viața nouă la ce nu te-a pe și tine, El e dătătorul. La ce nu pe mine, Iar El când îngăduie să ne cheme acasă, El ne cheamă când noi nu ne gândim. Moartea lui Neluțu pentru mine rămâne un semn mare de întrebare. Cine e următorul? Dar întrebarea e că... O să fiu eu? O să fii tu?
și poate să fie unul de la creșă, de la fașă. Da? Dragilor, noi nu putem să spunem de ce, Doamne. Mă, Daniel, am murit lângă el. Ascultați-mă, Am murit lângă el. Nu eu, am murit el. El a murit. noi nu putem să spunem de ce, Doamne. Poate lutul frământat, lutul ăsta de jos, să întrebe pe olar de ce mi-ai dat formă de ulcior și nu mi-ai dat formă de oală? Putem noi să-L întrebăm pe Dumnezeu de ce, Doamne, Tu? Astăzi suntem în a doua zi de când suntem în Șovarna Runcu și astăzi avem activitățile cu copiii, încă așteptăm să vină. Vrem să facem mai multe activități cu ei, așa că sper să ne încadrăm bine în timp. Avem lecția cu Moise împărțită pe 3 părți. Vrem să ne uităm și la filmulețul cu Prințul Egiptului, Moise, de când se naște și până reușește să scoată poporul Israel din țara Egiptului, și apoi vrem să facem cu ei o activitate practică, să încercăm să inițiem în a strânge deșeurile menajere din localitatea Runcu. Sper să reușim. Ana Maria. Haide, Ana Maria. Ana Maria e foarte serioasă. Ana Maria cea săritoare, uite. Păi nu știu, la fete s-o potrivit exact cu aia. Bravo. Cu plăcere. Augustin, băiatul cel harnic. Să vezi bine, Augustin. Ana Maria, cum stai cu școala? Bine? Bravo. Uite. La programul cu copiii, cam pe final. Astăzi toată ziua ne-am împărțit activitatea pe echipe, am început de la 7 dimineața. Am avut niște lemne aici ca să fie ca la Clubul Cultural. O parte din noi a mers prin sat ca să anunțăm evangelizarea de seară. Astăzi va fi o seară frumoasă și puternică din punct de vedere spiritual, chiar cu chestia asta. Așteptăm multă lume de seară și credem că lumina peste Oltenia și peste aceste sate inclusiv va veni aici prin ei. Doamne ajută! Și inima eu mi-o deschis să dau pe Domnul cerului. Vreau să trăiesc în adevăr, să fiu mereu mulțumitor, zâmbit să le spun tuturor de-a ta iubire. Veșnic îți voi cânta iubirea, veșnic îți voi cânta. Vreau să vă predic, vreau să fac niște lecții foarte teologice. Pur și simplu vreau să vă spun ceea ce Dumnezeu a făcut din viața mea și ceea ce Dumnezeu a făcut în viața mea. Am văzut modelul lui Marin, care a spus că a încercat să fie, a încercat să facă, a încercat să realizeze ceva și totuși a ajuns la o singură concluzie. Iisus, esența, dacă nu ar fi El, vă spun eu, dacă nu ar fi El, degeaba. Încercați, gustați și vedeți ce bun este Domnul. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. Păcatele tale sunt iertate. Prin credința în El, tu poți să scapi de povara păcatului și să devii mai liber. Dumnezeu te iubește. Vă mulțumim. Încheiem aici seara noastră.
Și acum vreau să vă invit în toată, pot să spun așa, nebunia asta pe care noi o numim viață. Vreau în această dimineață să stăm aici și să tragem o linie, să ne întrebăm ce îi cu adevărat cu viața asta.